Dar unde ești, măi, în gară? Dă puțin motoarele mai încet. Dă puțin motoarele mai încet. Ce Dumnezeu face acolo? Hai, spune-am. Doresc să mă întâlnesc cu tine, popuișe, scumpă. Hai, mă. Hai, mă, iubirea. Mă bagi în pământ ca pe Peter. Ca pe Petre Roman. Ai, măi, Diana. Nu ți-am spus, dragostea mea, ce vreau să mă întâlnesc cu tine. Cu tine, da. Ce să facem dragoste până la epuizare. Mi-o. Dar de ce te bucuri, măi? Vai, dar ce râs roziu ai tu. Nebună. Nebunatică mică. Zi o oră. Un loc, un Pepsi, o cafeluță. Cum mă cheamă? Păi nu ți-am mai spus, măi? Ți-am mai spus cum mă cheamă. Cum mă cheamă mama la masă sau? Darius. Da, măi. Păi de fiu ca un copil, măi. Câți ani am? Sau bani? Bani sau ani, măi? Ani? Am și pentru tine. A? Cam cât zici tu? Paisprezece ani am. Nu contează, mai mănânc ceva și cresc mai mare. Cu tine? Vai, ce coincidență! Ei, gândesc ca un copil, crezi? 8 de când am terminat armata. A? Ce-a făcut? Din Fanta în cola, în Coca-Cola, coche. Ai, mă, Diana, mă. Vai, dar ce nume de prințesă ai tu, nebună, tă. Diana. Hai, mă, ne întâlnim la un pexic, la un grătar, la un pișcot. A? La un pisco.